Bucătăriile confecționate manual ajută copiii să perceapă lucrurile într-un mod diferit. Cel puțin asta este părerea Mariei Silina, care a oferit un masterclass în confecționarea jucăriilor Tilda la Centrul Republican pentru Copii și Tineret Artico. Дети, которые делают игрушки своими руками, они по-другому относятся к тому, что их окружает. Во-первых, они учатся не только потреблять, а и производить. Вот. И, соответственно, игрушка, произведенная своими руками, доставляет гораздо больше радости, чем купленная в магазине. Cei mici au avut ocazia să învețe maestria confecționării jucăriilor Tilda, care au înfrumusețat copilăria multor generații. Dacă unii din ei văd jucării prieteni imaginari, pentru alții confecționarea lor este o art-terapie. Îmi place că aici putem să facem diferite păpuși, jucării care putem pune, să facem chiar și teatru din ele, să ne jucăm cu ele. Нравится, когда ты должен вот, делать что-то своими руками. И... Pentru Maria Silina, colaborarea cu elevii claselor primare este o experiență nouă. Organizatorii s-au simțit onorați de prezența meșterei, care a fost de acord să instruiască tinerii specialiști. Для нас это была большая честь, чтобы она пришла нам и провела этот мастер-класс. Детки получили огромнейшее удовольствие, потому что маленькие детки, они занимаются и шитьем, некоторые занимаются театром, и для них очень важно уметь шить кукол под свои сюжеты. Pentru fiecare мастер-класс Maria Silina alege o tematică specială. Pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, meșterul Maria Silina planifică să organizeze un masterclass pentru copiii care vor să-și bucure părinții cu asemenea păpuși.